Suntem încă la momentul de documente, datorită faptului că, deși în mai 2013, mai încă pe 11 mai, au avut loc o festivitate solemnă în care s-a prezentat proiectul parohial și s-a semnat un protocol de concesiune a unui teren de circa 1500 de metri pătrați pe o durată de 99 de ani, dintre primarul orașului Pescara, de la acea vreme domnul Luigi Albu Remașa și Parohia Ortodoxă Română Pescara. Subliniez faptul că la acest mare eveniment, pe lângă autoritățile locale, civile și ecleziastice, am avut bucuria de a avea în mijlocul nostru pe preasfințitul părintele nostru Siluan, episcop al românilor ortodoxi din Italia, și domnul ambasador al României de pe lângă Sfântul Scaun, excelența sa, domnul Bogdan Cătaru Cazaban. De atunci până astăzi, proiectul s-a blocat deoarece clasa politică între timp s-a schimbat în această zonă, dar urmează ca la sfârșitul acestei luni să reluăm discuțiile cu primăria Pescara. Biserica parohiei în ce stadiu se află? Cum vă spuneam, suntem doar la faza proiectului, nu avem un locaj de cult. În momentul de față suntem găzduiți într-o capelă catolică de 60 de metri pătrați, în care la fiecare slujire trebuie să aranjăm biserica, să spun așa, în stil bizantin, și apoi, după terminarea Sfintelor Slujbe, să o strângem, adică să strângem toate icoanele și apoi să o lăsăm exact cum ne-a fost încredințată. De aceea, multe din proiectele pe care dumneavoastră le-ați auzit au fost posibile, deoarece chiar dacă n-am avut un spațiu de loc unde să se desfășoare aceste activități, de exemplu, Diaconia Sărașii Privegi, am mers în stradă și am organizat acest program parohial, neavând neapărat nevoie de un loc în care să chemăm pe cei care sunt în această situație. Marele nostru, să spun așa, este acesta, că nu avem un loc unde să ne desfășurăm aceste programe socioculturale, dar Dumnezeu ne-a întărit și am continuat, chiar dacă nu avem loc nici pentru ora de religie, măcar ne-a întărit să găsim de fiecare dată câte o soluție în vederea organizării acestor proiecte socioculturale. Fie ca Bunul Dumnezeu să binecuvinteze și să ne rugăm la Bunul Dumnezeu că în aceste vremuri de multe și felurite încercări să ne dorească harul Său, pentru că astfel să ne putem păstra identitatea spirituală și împreună, români de pretutindeni, să zidim lui Dumnezeu biserică în sufletele noastre și biserică și casa aici în locul mântuirii noastre, aducând totodată pe aceste meleaguri un colț din raiul românesc și din dorul inimilor noastre.